mine organizarea vine în ani școlari și anul ăsta școlar am decis la început că nu mai doresc să salvez oamenii, pentru că făceam asta foarte mult în mintea mea, salvam oamenii de un disconfort posibil. Și cu conștientizarea asta au venit foarte multe altele, cum ar fi să am din ce în ce mai multe conversații autentice și dificile și să mi le asum și să nu iau personal disconfortul celorlalți real. Deci nu cel pe care mi-l imaginam că va fi în mintea mea și mi-am dat seama că e complet diferit de cel care e real. Asta a adus tot anul meu într-o zonă de a avea mult mai mult spațiu în viața mea, asta mult mai puțin în minte, în gândirea scenariilor, cum să le spun la oameni, cum să nu le spun, ca evident să îi salvez de un disconfort posibil. Și tot acest spațiu mi-a adus în viața mea mult mai multe relații faine, mult mai mult timp pentru relațiile mele de prietenie și să pot să primesc, fără să fie frică că dacă nu dau, nu primesc sau că înainte e nevoie eu să depun un efort ca să primesc. Așa că am relații anul ăsta mai faine cu prietenele mele, cu soțul meu, cu copiii mei și am pornit niște proiecte la care nu m-aș fi gândit că aș putea să le pornesc pentru că nu aveam spațiu, pentru că eu eram mereu în ori salvare, ori rezolvare, ori să duc eu singură lucrurile. Pentru că a fost un an plin de conștientizări, atât venite din crize, cum ar fi pandemia, cât și din crizele din relații. O altă zonă pe care mi-am conștientizat-o e cât de mult eram în gândirea de a-i mulțumi pe alții și de a mă îndoi de mine atunci când vedeam reacția celorlalți neconformă cu ceea ce spuneam eu sau ei nefiind de acord cu mine, eu simțeam că la mine e ceva în neregulă, la mine e ceva defect, că gândesc așa și aveam multe momente în care mă îndoiam. Perioada pandemiei a reușit să scoată din mine, din ceea ce credeam eu că pot și din ceea ce credeam eu că nu pot, exact ceea ce a fost nevoie atât pentru mine în viața mea, de acasă, cât și cea de la școală. Am reușit să stau în disconfortul meu, în disconfortul celorlalți și ieșind apoi din ambele, să creez și să construiesc altfel de relații și altfel de proiecte. Am avut oportunitatea anul ăsta să țin un discurs și în cadrul acelui discurs am simțit că vreau să vorbesc despre creșterea din greu, din momentele astea foarte, foarte grele în viață și că acelea sunt cele care ne ajută să creștem ca oameni. Pe celelalte bune e important să le recunoaștem, să fim recunoscători față de ele și să le celebrăm. Și astea grele să fie momentele în care stăm și le înțelegem și multe din ele au venit ca și o conștientizare pentru mine, fiind din zona de abuz emoțional, de care mi-a fost foarte greu să vorbesc, să recunosc că istoricul vieții mele a avut multe momente de abuz, pentru că mi-am dat seama că abuzul ăsta e încă foarte conștient și prezent în viața mea, pentru că suntem foarte înconjurați de el peste tot și pentru că și eu fac parte din abuz. Nu există abuz fără două părți și înseamnă că și eu, ca adult, l-am întreținut mult în relațiile din jurul meu. Și l-am întreținut fie criticând în mintea mea pe alții, fie judecându-i pe alții, fie încercând și ne dându-mi seama că manipulez. Și toate astea au fost venite așa pe un val în care am spus că vreau să-mi cunosc trecutul, să mi-l accept și să mi-l accept din zona că
toate momentele astea m-au ajutat să fiu cine sunt azi. Și mi-am pus să înțeles pe abuzul emoțional că dacă nu l-aș fi trăit în viața mea, n-aș face meseria pe care o fac azi și proiectele pe care le fac azi și n-aș fi mama care sunt azi și soția care sunt azi și așa mai departe. Deși e greu să vorbesc despre ce înseamnă abuzul emoțional în continuare, e greu, pentru mine înseamnă și că e bine că îl simt. Și pentru că ani de zile nu l-am simțit, acum îl simt și vă încurajez pe toți să vă uitați așa atent, pentru că e atât de subtil încât nu-l vedem. Am crescut cu el în copilărie, am crescut cu el în adolescență, acasă mult, la școală mult și acum suntem cu abuzul emoțional în comunitățile noastre, în societatea noastră și depinde de fiecare dintre noi să ne-l conștientizăm și să nu mai facem parte din el.